Bun, Gașpar, o să încep eu cu prima întrebare. Spuneam că suntem la webinarul care se numește Magia sărbătorilor fără stres financiar și prima mea întrebare este despre cumpărături. Recunosc că mie îmi place să fac cumpărături, mai ales luna decembrie, am și mai multe pretexte și sigur mai sunt și alături de noi oameni care fac același lucru. Iar prima mea întrebare ar fi: de ce crezi tu că simțim noi oamenii nevoia să cumpărăm mai mult în perioada sărbătorilor? E pentru că ne dorim noi sau pentru că suntem influențați de ceilalți? E o întrebare foarte bună, Claudia, și aș puncta încă de la început că răspunsurile mele vor porni din tot ceea ce numim știința relațiilor, deci s-ar putea ca alți psihologi să aibă perspective ușor diferite. Și dintr-o perspectivă relațională, am putea spune că în spatele acestor cadouri e dorința, nevoia, speranța, visul pentru o mai bună conectare. Și în momentul în care vine vorba de a cumpăra un cadou pentru un copil, pentru un prieten, pentru un părinte, pentru o persoană la care ținem, acolo avem un vis în spate, cum ne-am dorit să se simtă persoana în momentul în care primește acel cadou, ce am dorit să transmitem prin acel cadou. Deci cumva e acolo dorința asta de a consolida o legătură, de a ne apropia mai mult de cineva, de a-i transmite celuilalt că prezența, persoana asta contează în viața noastră. Și aici există o vorbă inclusiv a românilor care spune că dacă iubești trebuie să dovedești asta, adică nu e suficient doar să simți în universul tău interior, nu e suficient doar să gândești o serie de lucruri pozitive, ci să și arăți cumva, să arăți asta, pardon, să faci cumva vizibil acest lucru. Așa că cred că de foarte multe ori în spatele acestei preocupări, pentru că pentru unii dintre noi este o adevărată preocupare să facă lista cadourilor, să-și împartă bugetul în așa fel încât aceste cadouri să fie cumpărate. Sunt oameni care depun mai mult efort, sunt oameni care preferă o variantă mai succintă, însă cred că în spatele comportamentelor e această speranță că vom reuși să avem o conexiune mai bună cu aceste persoane. Și de asemenea, ce ne mai arată unele studii de specialitate e că într-un mod cu totul interesant, atunci când dăruim un cadou, gestul în sine s-ar putea să genereze mai multă bucurie celui care oferă decât celui care primește. Asta e o chestiune foarte interesantă la care rar ne gândim. Pentru că e tot acest proces pe care l-am descris în câteva cuvinte, în care ne pregătim, în care vizualizăm, în care avem toate aceste speranțe și în momentul în care vedem bucuria pe chipul celuilalt, în momentul în care vedem satisfacția, încântarea, în momentul respectiv nivelul de emoții pozitive, nivelul de energie pozitivă crește extrem de mult. Așa că e această speranță până și din punct de vedere neuroștiințific, putem înțelege de ce este important să dăruim și în același timp e foarte, foarte valoros, Claudia, să ne amintim că nu e vorba doar despre cadoul în sine, ci mai degrabă e vorba despre ce generează acest cadou în mine, în celălalt și în spațiul dintre noi. Sună foarte interesant ce ai zis și chiar acum mă gândeam că mie îmi place foarte mult să ofer cadouri, nu neapărat să primesc. Deci este tot un gest egoist și și în treaba asta, am înțeles. Voiam să te întreb, am o curiozitate așa personală. Ai simțit vreodată nevoia să cumperi cadoul perfect? Pentru că de multe ori ne uităm la reclame în social media, ne gândim ce le-ar plăcea persoanelor cu care noi interacționăm, prietenilor, familiei. Vrem să cumpărăm cadoul perfect, dar oare există cadoul perfect? Ai simțit vreodată presiunea asta? Există vreun studiu care ne spune ceva despre dorința noastră de a cumpăra ceva perfect? Să știi că am simțit această presiune și cred că cei mai mulți oameni care au această tradiție a cadourilor la un moment dat în viață simt asta. Și ce aș mai puncta e ce mi-arată experiența, n-am citit neapărat un studiu pe acest subiect, dar ce mi-arată experiența de cabinet e că deseori atunci când punem această presiune pe noi de a oferi cadou perfect și așa mai departe, există în culisele acestui comportament o dorință foarte mare.
Și poate fi vorba despre intenția de a repara ceva sau dorința de a capta atenția cuiva, de a răsplăti pe cineva pentru ceva, de a ne asigura că vom obține ceva, apropo de cadourile pe care le dăm altor oameni, nu neapărat celor din familia noastră de origine. Deci, cu cât e miza mai mare, cu atât s-ar putea să fie vorba mai degrabă despre o așteptare pe care nu de fiecare dată o conștientizăm. Așa că în momentul în care se întâmplă asta, e atât de important să ne reamintim că s-ar putea ca de fapt nevoia noastră să fie mai mare decât intenția de a oferi un cadou, și anume nevoia de a mă pune bine cu cineva, de a obține niște beneficii de la cineva. Și atunci când conștientizăm acest lucru, deja lucrurile se pot un pic aranja, pentru că ne dăm seama că dacă e vorba despre un cadou, e vorba în special despre a genera ceva mai multă pozitivitate, mai multă încredere, mai multe emoții plăcute în interacțiunea dintre noi și o altă persoană. Și apoi aș mai adăuga din experiență personală, Claudia, că de nenumărate ori mi s-a întâmplat să-mi imaginez că e cadoul aproape perfect și partenera mea, Andreea, să-mi spună Cu alte cuvinte, e nevoie, dacă ne dorim să găsim un cadou care să satisfacă cât mai mult persoana care va primi acel cadou, să cunoaștem această persoană. Adică să nu fie doar o chestiune poate scumpă sau doar pentru că am văzut multe reclame sau pentru că ne-a apărut acel obiect, acel produs de mai multe ori în cale, ci este atât de important să cunoaștem persoana de lângă noi și să vedem oare care este visul pe care îl are în acest moment. Pentru că ăsta era un alt lucru pe care eu l-am făcut de nenumărate ori greșit. Odată, dacă mi-am dat seama că Andreea s-a bucurat de un cadou, după aceea am fost tentat să cumpăr variațiuni pe aceeași temă și am dat seama că nici asta nu e ok. Adică faptul că i-a plăcut odată un parfum nu înseamnă că acum doar parfumuri ar trebui să primească, sau dacă i-a plăcut odată o carte de design, pentru mine ar fi fost foarte simplu că de aici încolo doar cărți de design să comand, să văd ce a mai apărut pe piață. Deci e nevoie de ceva mai mult efort și e nevoie de asemenea să admitem că s-ar putea ca la un moment dat să nu o nimerim și să nu citim pe chipul celuilalt acea încântare pe care ne-am fi dorit să o citim, ci mai degrabă să vedem un soi de parcă e ușor desumflată, parcă e ușor dezamăgită, și asta face parte din procesul sau din tradiția de a dărui cadouri, pentru că e o chestiune de a-l descoperi pe celălalt, e o chestiune, e o co-creație, se folosește mai nou acest termen de co-creație, adică e ceva ce necesită suficient de multă deschidere la minte, suficient de multă curiozitate și inclusiv capacitatea de a tolera disconfortul în momentul în care ai oferit un cadou care n-a fost pe placul celuilalt. Și noi și acum cu Andreea ne amuzăm de primii ani ai relației în care aproape multe, nu vreau să exagerez, dar multe dintre cadourile pe care le-am oferit au fost schimbate cu alte cadouri. Și e o chestiune pentru că nu o cunoșteam foarte bine, nu aveam o imagine suficient de clară despre ea și mă bucur cumva că a făcut asta, pentru că mi-a oferit posibilitatea să o înțeleg un pic mai bine, să o descoper un pic mai bine. De aceea atunci când lucrez cu partenerii de cuplu, îi încurajez să nu spună doar mulțumesc de dragul complezenței sau de dragul de a nu genera deloc disconfort în relație, ci mai degrabă să împărtășim în momentul în care ceva nu e suficient pentru noi. Andreea mi-a spus foarte clar de nenumărate ori, nu mai cheltui banii aiurea. Și are sens, adică mai ales în perioadele în care oricum cheltuielile sunt suficient de mari, ar fi bine să nu aruncăm cu banii pe fereastră. Bun, deci înțeleg din ce ai spus tu că, practic, cumpărarea unui cadou, pentru că avem multe cadre didactice alături de noi, este un proces educațional, nu? Care ne ajută pe noi să ne cunoaștem mai bine, să ne cunoaștem mai bine și pe noi și persoanele cărora vrem să le oferim un cadou. Și pentru că am văzut mai devreme o fetiță foarte simpatică, ni se alăturase puțin mai devreme, cum îi învățăm pe copii să înțeleagă că valoarea unui cadou nu stă neapărat în prețul lui. Apropo de lucrul ăsta, că depunem niște eforturi, vrem să-i cunoaștem pe oamenii, chiar dacă persoanei căreia i-am oferit un cadou nu i-a plăcut neapărat, ăsta nu neapărat un lucru negativ, să zicem. Cum îi învățăm pe copii că nu trebuie neapărat să ne aducă Moș Crăciun ultimul iPhone, să zic?
Aici psihologia dezvoltării sau psihologia vârstelor punctează de nenumărate ori faptul că noi adulții suntem modelele pe care copiii le vor urma. Și de cele mai multe ori citim asta în cărți, mai nou și pe social media, faptul că un copil va învăța mai mult din ceea ce vede decât din ceea ce aude. Și deseori noi venim cu o serie de mesaje foarte frumos nuanțate apropo de ce ar fi bine să cântărească atunci când vine vorba de un cadou, însă s-ar putea că atunci când vine vorba despre comportamentele noastre apropo de a oferi un cadou, exemplul pe care îl dăm să fie ceva cu totul și cu totul diferit. Și aici, probabil, mulți dintre noi ne putem gândi la diferite exemple în care le-am spus copiilor că nu contează atât de mult un cadou material, dar în același timp când noi ne gândim să-i cumpărăm un cadou șefului de ziua de naștere sau când aniversăm ceva important, ne perpelim atât de mult și consumăm atât de multă energie și e un proces care ne consumă din multe puncte de vedere. Așa că dacă vrem să ajutăm pe copii să înțeleagă și să învețe inclusiv această artă de a dărui cadouri, atunci e important să vadă la noi exemple de adulți pe care ne-am dorit cumva să devină și ei la un moment dat, da? Fără să proiectăm asupra lor, că asta văd extrem de des în calitate de terapeut, părinți care își proiectează speranțele asupra copiilor, sperând ca ei să facă ceea ce ei n-au reușit. Adică copiii să facă ceea ce noi adulții n-am reușit să facem și asta de regulă e o păcăleală sau un drum care generează foarte multă frustrare. Apoi, în același timp, e atât de valoros să le subliniem cumva copiilor faptul că atunci când vine vorba despre un cadou, nu e neapărat despre cât de mult a costat acel cadou, ci mai degrabă despre experiența pe care o poate oferi acel cadou. Și lucrez acum de ceva timp la o carte nouă despre fericire. Și în această carte există inclusiv o serie de trimiteri la studii de specialitate apropo de în ce măsură contribuie banii la starea de fericire și la starea de bucurie. Și fără doar și poate, cei mai mulți experți în domeniu spun că într-adevăr banii pot contribui la fericire, dar până la un punct. Și nu e vorba, asta arată studiile și asta vreau să punctez și eu acum, că nu e vorba atât de mult despre a cumpăra cel mai scump cadou, pe cât e vorba despre experiența pe care ți-o oferă acel cadou. Și în momentul în care mă gândesc să ofer un cadou, e atât de important să văd oare cum anume aș putea crea o experiență comună, o experiență colectivă. Și acest lucru este valabil pentru copii. Dacă e să ne uităm la copiii din familiile cu o situație financiară suficient de bună, o familie în care părinții câștigă suficient de bine și există această tradiție a cadourilor, atunci o să vedem că odată ce copilul primește cadouri în mod constant de la părinți, de la bunici, de la alți prieteni de familie și așa mai departe, când primește un iPhone, de exemplu, de ultimă generație, s-ar putea ca bucuria să fie pentru o perioadă foarte scurtă de timp, pentru că ce a învățat creierul acestui copil e că vin o serie de obiecte, o serie de lucruri care generează bucurie și nu are nevoie să petreacă foarte mult timp cu acel obiect. Dacă ne gândim la copilăria noastră și probabil că sunt câteva persoane acum în webinar care au crescut în familii în care poate jucăriile au fost rare. Eu, de exemplu, am crescut într-o familie în care de zilele de naștere ale copiilor nu s-au dat neapărat jucării, jucării mai degrabă au fost primite o dată pe an de Crăciun. Drept urmare, aceste obiecte au devenit extrem de valoroase pentru că erau rare, pentru că știam că e de așteptat o perioadă foarte lungă de timp până în momentul în care va veni din nou un cadou. Așa că în zilele noastre, existând un acces atât de mare al copiilor la aceste cadouri, evident că bucuria lor este mai scăzută și evident că aici e foarte, foarte important să ajutăm pe copii să-și folosească imaginația apropo de cum ar putea să valorifice și mai mult acele cadouri. Și, de exemplu, ai cumpăra unui copil mic iPhone-ul de ultimă generație, s-ar putea să fie, și nu vreau să judec valorile nimănui, dar s-ar putea să nu fie cea mai înțeleaptă decizie din punct de vedere nu doar material, ci inclusiv din punct de vedere, nu știu, moral sau psihologic, pentru că a folosi un telefon e o chestiune de responsabilitate.
A folosi un telefon e o chestiune care solicită destul de multe abilități. Nu e vorba doar despre a suna sau a descărca o serie de aplicații. Așa că cred că și aici merită să adaptăm cadourile în funcție de vârsta copiilor și să le transmitem din nou și din nou acest mesaj că oferirea acestui cadou nu echivalează cu valoarea pe care o au copiii în ochii noștri. Și mie mi-este foarte clar că faptul că nu am primit noi suficiente cadouri în copilărie nu înseamnă că părinții nu ne-au iubit suficient sau că nu am fost suficient de valoroși pentru ei, ci a arătat doar nivelul de trai, situația economică financiară, ce puteai să cumperi din magazine, pentru că știm și astfel de situații, când erau banii, dar magazinele erau goale, adică nu aveai acces la jucării, la dulciuri, la fructe și așa mai departe. Așa că ține atât de mult și de noi, Claudia, cum anume vor percepe copiii realitatea. Iar dacă noi le dăm fără limite și ne așteptăm ca ei la un moment dat să înțeleagă, fără susținerea noastră, că nu au nevoie de atât de multe cadouri, s-ar putea să fie o păcăleală. S-ar putea să fie doar o modalitate inconștientă de a nega tot ceea ce ține de responsabilitățile unui părinte. Pe când în momentul în care suntem suficient de conștienți, suficient de prezenți și de atenți, și aici e necesar doar să mă uit la cum răspunde copilul la comportamentele pe care le are copilul. Și în momentul în care aruncă foarte ușor o jucărie sau s-a stricat jucăria și nu-i pasă în mod deosebit, nu se gândește la a repara acea jucărie, asta înseamnă că are nevoie de un pic mai mult sprijin din partea noastră, nu de mai multe jucării. Pentru că de multe ori mintea vine și ne spune că las că avem bani, nu costă atât de mult, doar să nu plângă copilul, să nu fie trist copilul, să nu fie supărat copilul. Și aici, din nou, studiile de specialitate ne arată că ai proteja pe copii de toate emoțiile neplăcute nu e o strategie înțeleaptă. Și aici mă întorc din nou la cartea la care spuneam că lucrez și avem studii, avem foarte multe cercetări care ne arată că acei oameni care resimt un nivel mai ridicat de fericire sunt oamenii care se pot întâlni suficient de des și cu emoțiile neplăcute. Deci fericirea nu înseamnă să eliminăm complet emoțiile de genul tristețe, supărare, furie, frustrare, gelozie, invidie și așa mai departe. Din contră, e vorba despre a învăța să recunoaștem, să facem loc și spațiu pentru aceste emoții, iar relația părinte-copil e contextul cel mai potrivit pentru ca ai noștri copii să învețe să gestioneze aceste emoții. Și noi de foarte, foarte multe ori, fără să intenționăm, asta îi privăm pe copii de posibilitatea de a învăța să gestioneze mai bine frustrarea sau tristețea sau dezamăgirea, tocmai pentru că în momentul în care ceva s-a stricat, în momentul în care ceva s-a pierdut, ne imaginăm că dacă ei sunt triști, înseamnă că noi greșim. Dar nu despre asta este vorba. Emoțiile negative sunt nimic altceva decât o invitație la conectare. Mulțumesc tare mult pentru răspuns, foarte interesant. Acum știu cum pot să gestionez anumite întrebări legate de cadouri și de ce un copil la școală a primit nu știu ce de la Moș Crăciun și altul a primit altceva. A apărut prima întrebare în chat. Trebuie să adresez această întrebare, că sunt foarte încântată. Cum găsim echilibru dintre a economisi în exces, din teama de a nu avea, și a cheltui în mod exagerat, compulsiv, repede? Da, e o întrebare foarte bună. Și s-ar putea ca mulți dintre noi să ne recunoaștem și într-o extremă și în cealaltă. Și în extrema în care suntem foarte chibzuiți din punct de vedere financiar, dar și în extrema în care s-ar putea să fim mai mână largă decât am vrea să fim de altfel. Cert e că s-ar putea să nu fie exact acel echilibru despre care citim pe social media, așa anume de a lua deciziile corecte de fiecare dată și de a nu o da în bară niciodată și de a nu greși niciodată. Aici deseori, în zilele noastre, echilibru egal perfecțiune, iar perfecțiunea este foarte departe de noi, ființele umane. Mai degrabă, cred că e util să vedem
și să ne îndreptăm suficient de mult atenția, nu critică, ci mai degrabă o atenție empatică și plină de compasiune față de propria persoană și să vedem oare cum arată viața noastră în momentul în care ne apropiem mai mult de o extremă sau de cealaltă extremă. Pentru că fiecare comportament în care ne implicăm are un sens, doar că nu de fiecare dată surprindem sau deslușim sensul acelui comportament. Și, de exemplu, oamenii au tendința de a cheltui mai mult în momentul în care se simt epuizați de energie, în momentul în care nu au acces la suficient de multe surse de încântare, de entuziasm, de recunoștință. Pe de cealaltă parte, oamenii au tendința de a fi foarte chibzuiți și de a-și limita comportamentul, de a cumpăra ceva în momentul în care nivelul de frică sau de anxietate crește foarte mult. Și acolo merită să vedem, pentru că deseori avem tendința de a spune că e tot o chestiune de emoție și că din cauza emoțiilor facem ceea ce facem. Experiența mea și personală și profesională mi arată că mai degrabă din cauza deficitului de strategii de autoreglare emoțională ne implicăm noi în aceste comportamente. Emoțiile sunt firei, sunt normale, fac parte din tot ceea ce înseamnă existență umană, însă dacă nu am fost învățat în copilărie să gestionez aceste emoții, atunci inconștient am găsit tot felul de strategii, tot felul de comportamente prin care să le fac față. Și în momentul în care sunt prezente aceste comportamente, ele din când în când sunt utile, cu mențiunea să nu ne blocăm într-o singură strategie sau într-o singură extremă. Așa că în momentul în care ne dăm seama că avem mai degrabă această tendință de a pendula, e mult mai bine decât dacă ne dăm seama că doar strângem banii și nu ne bucurăm cu adevărat de ei pentru că îi punem la o parte pentru zilele negre și ne dăm seama că acest obicei la un moment dat pune stăpânirea asupra noastră. Pentru că mă întorc din nou la ce ne arată studiile de specialitate. Nu neapărat numărul foarte ridicat de zerouri din cont asigură starea de bine a ființei umane, ci ce facem cu acele zerouri din cont. În ce măsură reușim să gestionăm sau să folosim acei bani în așa fel încât să avem acces la experiențe de calitate, la a ne transforma visurile în realitate și așa mai departe. Așa că în momentul în care ne dăm seama că apar aceste emoții, e foarte important să vedem oare care este sursa acestor emoții. Dacă simt mai multă frică, mai multă anxietate, oare ce anume mă preocupă? Și poate mă uit prea des la știri. Poate vorbesc prea des cu oamenii din jur doar despre minusuri, despre faptul că ceva lipsește și aici mintea, în special a noastră, a românilor, este foarte axată pe ceea ce nu avem. Și avem mai puțină educație în a surprinde și ceea ce există în viața noastră, care sunt sursele de recunoștință, motivele de recunoștință. Și aici, pentru un răspuns și mai amplu la această întrebare, recomand cu toată încrederea cartea Sufletul banilor, semnată de Lynn Twist, o carte care mie mi-a schimbat major perspectiva asupra banilor și o carte care ne ajută să înțelegem un pic mai clar cum atunci când vine vorba despre această alfabetizare financiară, nu e vorba doar despre Excel-uri, doar despre a face bugete și așa mai departe, ci e vorba mai degrabă de a înțelege despre ce se află în spatele acestor comportamente. Pentru că uneori prea multe Excel-uri strică, alteori prea puține Excel-uri strică. Și aici mă gândesc la persoanele care au acest mecanism visător, de exemplu, oamenii care joacă foarte des la loto sau care își duc foarte mult energia înspre jocurile de noroc. Acești oameni care trăiesc cu speranța că undeva la următorul colț, în următoarea jumătate de oră, va veni marele premiu și marele succes. Nu vreau să stric sau să nărui visurile niciunei persoane, pentru că nu asta e intenția mea, însă în același timp, dacă ne uităm la cum funcționează comportamentele oamenilor, aceste speranțe, aceste visuri s-ar putea să nu fie neapărat congruente cu a ne atinge obiectivele și ceea ce e important pentru noi. Așa că extremele nu sunt utile, mai degrabă să pendulăm, mai degrabă să gustăm din fiecare strategie câte un pic. Flexibilitatea cred că este extrem, extrem de importantă. Aș completa aici, dacă îmi permiți. De fapt, vreau să spun ce le spun eu oamenilor la cursurile Școala de Bani și să-mi zici dacă e corect științific sau nu. Noi le recomandăm oamenilor să nu cumpere lucruri atunci când sunt foarte fericiți sau sunt foarte triști.
Pentru că tendința este, dacă îți cumperi lucruri când ești foarte vesel, foarte fericit, vrei să sărbătorești ceva, sau când ești foarte trist pentru că te simți extrem de trist și nu știi cum să gestionezi acea emoție, este să-ți cumperi lucruri de care n-ai nevoie. Pentru că ele, de fapt, vin ca un fel de pansament în cazul tristeții și ca un fel de celebrare, pentru că bănuiesc că și emoțiile pozitive sunt greu de gestionat, nu dacă sunt mult prea... Apropo de ce ai spus tu, că e greu să primești un cadou, e mai ușor să oferi un cadou și e mai greu să primești. Exact, da. Ceea ce spui, Claudia, are sens și cred că e bine să fim cumpătați. În același timp, poate merită mesajul că nu de fiecare dată când suntem fericiți, singura modalitate de a ne permite să trăim fericirea sau bucuria e să cumpărăm ceva, așa cum nu de fiecare dată când suntem triști, singura modalitate de a gestiona această tristețe e să cumpărăm ceva. Și aici mă refer la faptul că eu mi-aș dori ca bogații lumii, în momentele lor de fericire, să fie generoși financiar cu popoarele care au o situație financiară precară și să facă cât mai multe acte de generositate și de caritate și așa mai departe, așa cum le spun oamenilor cu care lucrez că, uite, dacă e o perioadă foarte tristă, nu mai avem soare în București de foarte mult timp și ai nevoie să-ți colorezi viața cu ceva, e în regulă să te recompensezi cu ceva. Important e să nu fie singura variantă pe care o folosești, adică așa cum sunt unii oameni, de exemplu, tata a avut o dependență de alcool. Drept urmare, tata consuma alcool și când era fericit și când era trist, până în momentul în care a exagerat cu acest comportament și l-a scăpat de sub control. La fel e și cu shopping-ul. Era în regulă pentru tata să ciocnească câte un par de șampanie din când în când sau să celebreze câte o reușită când fiul lui, nu știu, a intrat la liceu sau e ceva important. Adică acolo văd sensul. Important e să nu exagerăm cu asta, să nu fie singura modalitate în care gestionăm emoțiile pozitive sau mai puțin plăcute. Bun, ia să vedem, mai apar întrebări în chat. Încă nu, dar eu am o întrebare legată de zona asta și mă leg de prima întrebare pe care a pus-o aici o doamnă. Cheltuim în mod exagerat și pentru că reacționează într-un anume fel creierul nostru la reclame, la reduceri, nu? Și aș vrea să ne explici tu așa, științific, cum reacționează creierul nostru când vede 90% reducere sau dacă cumperi un produs, mai primești încă 3. Pentru că de multe ori ajungem în situația de a cheltui exagerat, nu pentru că avem nevoie de niște produse și aici nu e vorba neapărat de sume foarte mari de bani. Din experiența noastră, mulți oameni care nu-și completează Excel-ul sau nu-și fac o evaluare a bugetului personal, cheltuie mai degrabă sume mici pe foarte multe lucruri. Și atunci, la final de lună, își dau seama că apare un dezechilibru și e nevoie să gestioneze treaba asta. Și atunci, dacă ne poți spune cum funcționează creierul nostru și cum am putea să ne protejăm de, mai ales perioada sărbătorilor, când peste tot sunt reduceri, chiar dacă sunt sau nu, ele se numesc reduceri. Și atunci, probabil că reacționăm. Aici reclamele folosesc niște mesaje emoționale foarte rafinate și e o adevărată știință, apropo de cum să construiești un program de marketing în așa fel încât să stârnească cât mai mult comportamentul de a cumpăra. Și mi se pare că există cel puțin două categorii de reclame. Cele care spun că costă atât de puțin, apropo de reduceri, apropo de Black Friday, apropo de a profita de un preț foarte mic, și celelalte reclame care promit o viață minunată, care promit o masă de Crăciun absolut genială. Și aici sunt atât de multe reclame care au de-a face cu bijuteriile, cu produsele cosmetice, cu parfumurile, cu mașinile și așa mai departe. Adică sunt atât de frumos făcute aceste reclame încât ți-ai dori să fii acolo și în momentul în care acea femeie minunată primește bijuteria respectivă, ți-ai dori ca și partenera ta sau partenerul tău să aibă aceeași reacție și să-i creezi aceeași bucurie. Și aici partea tricky, partea complicată rămâne întâi la reclamele astea frumoase și perfecte, e că ne transmit o serie de informații despre cum arată iubirea sau fericirea.
Și deseori avem tendința de a crede aceste reclame pentru că nu așa le vedem la televizor sau le vedem pe social media sau le vedem în oraș. Și avem de asemenea asta aud foarte des din partea oamenilor, mai ales a oamenilor care încă nu au neapărat o educație financiară, avem această naivitate de a crede că dacă această reclamă a fost făcută, cineva a permis să fie făcută. Și înseamnă că este în favoarea noastră, a oamenilor. Și e această situație în care iese copilul interior din noi la suprafață și investește reclama cu foarte mult. Apoi există cealaltă variantă în care prețul e foarte mic și apare acest fear of missing out, această teamă de a nu cumva să ratezi ceva, pentru că nu e așa, când prețul este mic, ni se spune și că stocul este limitat. Asta înseamnă că din câte persoane suntem noi acum în acest webinar, ne putem imagina că stoc limitat înseamnă că acele produse ar fi disponibile doar pentru 10 oameni, în ghilimele. Asta înseamnă că ceilalți rămânem pe din afară. Rămânem pe din afară înseamnă că suntem fraieri. Dacă suntem fraieri, o să ne întâlnim cu o serie de emoții mai puțin plăcute. Înseamnă că ceva este în neregulă cu noi și așa mai departe. Și apoi mai e un lucru foarte, foarte important dintr-o perspectivă neuroștiințifică. Creierului de foarte multe ori îi este mai greu să accepte ceva ce pierde decât ceva ce câștigă. Și aici Raluca Anton punctează foarte des în discursurile sale pe tot ceea ce înseamnă educație financiară, faptul că în momentul în care am câștigat ceva, e o stare de bucurie, dar în momentul în care am pierdut ceva ce nici n-am câștigat, doar posibilitatea, speranța, visul, deci în momentul în care se năruie acest ceva, disconfortul este mult, mult mai mare în comparație cu ceva ce am câștigat. Așa că vrem să evităm acest disconfort. Și îmi trebuie, nu-mi trebuie, în momentul în care văd reduceri de 70%, de 90%, este împânzit Bucureștiul acum cu o firmă care promite astfel de reduceri de 2-3 săptămâni, vedete absolut de renume național, sunt acolo expuse, minunate, frumoase și așa mai departe. Nu vrem să criticăm, nu vrem să judecăm, însă este atât de important să avem niște alegeri conștiente. Și în momentul în care vine vorba despre aceste alegeri conștiente, apare această întrebare: ok, dacă voi cumpăra acest produs, ce sper să trăiesc? Care sper să fie bucuria, satisfacția? Dacă nu voi cumpăra acest produs, din nou, care va fi nemulțumirea? Și în momentul în care avem această discuție cu noi, e ca o ședință cu sinele tău, cu propria persoană, avem deja posibilitatea de a lua decizii ceva mai ancorate, nu neapărat cu partea noastră rațională, pentru că din punctul meu de vedere suntem raționali și atunci când cumpărăm în exces, dar avem cumva posibilitatea de a intra în contact cu partea noastră mai degrabă matură. Și dacă ne uităm la momentele în care ne-am lăsat păcăliți de aceste reclame absolut minunate, s-ar putea să fie multe lecții de viață pe care noi le-am învățat, doar că poate nu vrem să acceptăm ce am învățat. Avem și această strategie la îndemână de a nega sau de a uita. Și dacă partenera mea nu s-a bucurat suficient de mult de cadou respectiv și nu a fost experiența din reclamă, asta e pentru că ceva este în neregulă cu partenera mea, asta avem tendința de a crede, sau că data viitoare ar trebui să să mă îndatorez și să cumpăr un produs și mai scump, pentru că poate aici am fost eu prea chibzuit și prea zgârcit. Însă dacă e să facem un zoom in și să intrăm în profunzime, o să ne dăm seama că poate partenera mea ar fi avut nevoie doar să mă uit în ochii ei, să-i spun cât sunt de recunoscător pentru tot ceea ce face pentru mine, pentru viața noastră de familie, pentru că de fapt oamenii asta cred că își doresc foarte, foarte mult, sau cel puțin asta văd eu în ședințele de terapie: mai multă conectare emoțională, mai mult respect, mai multă grijă, mai multă atenție. Iar atunci când vine vorba de promisiunile legate de ceva la un preț foarte, foarte mic, acolo din nou merită să avem suficient de multă autodisciplină. Și poate să ne întrebăm: bun, sunt 5 lucruri care acum se află la un preț foarte mic, cum ar fi dacă aș cumpăra doar unul dintre ele? Pentru că a le cumpăra pe toate 5 nu înseamnă de 5 ori mai multă fericire.
Și aici copiii sunt un exemplu foarte clar. A primi 5 cadouri foarte scumpe nu înseamnă că se vor bucura de 5 ori mai mult decât dacă s-ar fi bucurat dacă ar fi primit doar un singur cadou. Așa că creierul reacționează sensibil la pierdere. Dar din punct de vedere evoluționist, creierul reacționează sensibil la pierdere pentru că e vorba despre pierderi relaționale și creierul nostru a evoluat tocmai pentru că a avut parte de relații, iar în zilele noastre deseori confundăm un cadou nereușit cu pierderea unei conexiuni importante, însă e nevoie de ceva mai multă profunzime și reclamele nu ne oferă asta. Pentru că reclamele sunt scurte, de câteva secunde, sau vedem o imagine minunată editată și de acolo fantezia noastră începe să își facă treaba. Bun, aș completa cu, are foarte mult sens, aș completa cu regula zgârcitului, care spune când vezi o reclamă și îți dorești foarte mult să cumperi ceva, stai măcar 24 de ore sau mai există o regulă, aștepți 7 zile. Posibil să nu mai fie pe stoc, dar e foarte bine. Avem, Gașpar, 3 întrebări aici în chat, o să le iau în ordinea în care au apărut. Una este o întrebare cu 3 întrebări în ea. Cum se leagă nevoia de a merita, sentimentul că merităm, că suntem valoroși, de lipsa banilor sau abundența financiară? Da, aici e o întrebare cu un impact aparte pentru populația românească, pentru că în copilăria noastră nu a existat neapărat informație de calitate apropo de felul în care se susține emoțional un copil și felul în care se protejează conexiunea dintre un adult și un copil, și atunci am fost destul de deprivați din punct de vedere emoțional. Și am dobândit cumva sau am moștenit cumva această credință că noi suntem demni de iubire doar în momentul în care facem lucruri excepționale, doar dacă nu greșim, dacă nu o dăm niciodată în bară, dacă avem rezultatele cele mai bune. Și nu e vorba neapărat despre faptul că părinții ne-ar fi spus asta, e vorba despre faptul că ne-au transmis implicit aceste mesaje. Iar în zilele noastre avem tendința de a-i sufoca pe copii cu foarte multe cadouri și foarte multe cadouri înseamnă, dacă nu te-ai născut într-o familie extrem de bogată, înseamnă și foarte multă muncă. Nu prea există varianta în care sunt doar multe cadouri și cadouri scumpe, fără să lipsească părinții destul de mult de acasă, să aibă 2 joburi sau să accepte tot felul de funcții și așa mai departe. Și aici, pentru că lipsim de acasă extrem de mult și pentru că o parte din noi își amintește de neglijarea emoțională din propria noastră copilărie, vrem să-i protejăm pe copiii noștri. Și atunci le dăm foarte multe cadouri, încercăm cumva să cumpărăm absența noastră, lipsa noastră prin a le îndeplini dorințele, prin a le răspunde cât mai mult acestor așteptări materiale pe care le au. Și un lucru pe care l-am surprins extrem de des în calitate de terapeut e faptul că mai ales copiii care sunt născuți în familii cu o situație financiară bună se confruntă cu această provocare. Pentru că ei cumva ajung la concluzia că dacă tata, dacă mama îmi îndeplinesc toate dorințele, înseamnă că mă iubesc. Acesta este mesajul pe care cumva copiii l-au dedus. Nu e neapărat un mesaj transmis verbal, explicit, ci mai degrabă este un mesaj implicit. Asta înseamnă că în momentul în care eu îmi doresc foarte tare ceva, dau din mâini și din picioare și nu vine cadoul respectiv, asta e pentru că nu sunt valorizat, pentru că nu sunt apreciat, pentru că nu mă mai iubesc. Iar aici cu toții putem face lucrurile mai bine. Cu toții putem învăța să aducem ceva mai multă prezență în relațiile noastre, pentru că, uite, de exemplu, a fost de curând Târgul de Carte și am văzut atât de mulți părinți cumpărând cărți pentru copii. Se vând puține cărți în România, dar cele mai multe cărți care se vând sunt cărțile cu povești pentru copii. Și de atât de multe ori e nevoie să le reamintim părinților că dacă vrem să încurajăm pe copii să citească mai multe cărți, nu e vorba doar despre a le cumpăra cărți. E vorba despre a le citi noi copiilor acele povești și de a deschide o carte împreună cu copilul și de a avea o experiență comună. Și e adevărat că în momentul în care lucrezi foarte mult,
S-ar putea să nu mai ai suficient de multă disponibilitate psihologică emoțională să deschizi cartea și să-ți dai seama că ai citit tu un fragment, citește copilul tău un fragment, dar copilul tău nu citește suficient de bine. Și parcă ești iritat din cauza faptului că încă nu are un flux al cititului într-un anumit fel. Și de aceea uneori e mai simplu să-i dai telefonul în mână și să-l lași să facă ce vrea el, pentru că nu te mai întâlnești cu această realitate. Dar la un moment dat, realitatea aceasta te ajunge din urmă. Și îți dai seama că sunt atât de multe lucruri care s-au adunat, atât de multe absențe, atât de multe lucruri pe care copilul nu le-a învățat și atunci frustrarea este și mai mare. Deci, cred că a pune ceva mai mult accent pe importanța conectării emoționale, a-i ține pe copii în brațe, exact așa cum vedem acum pe ecran, a le transmite cât de mult îi iubim, a le mulțumi pentru lucrurile pe care le fac, a-i aprecia într-un mod deosebit, reprezintă modalități foarte bune prin care le transmitem copiilor că, de fapt, valoarea lor nu se măsoară în rezultate sau în cadouri. Se leagă foarte mult și întrebarea și răspunsul tău cu întrebarea din chat care sună cam așa: cum adresăm perspectiva unor copii ai căror părinți au înlocuit absența emoțională din viața copiilor prin cadouri și bani? Cum îi putem ajuta pe copiii care învață din această modelare că pot să cumpere prieteni? Cum evităm obiectivizarea pe care o practică cei cu mijloace financiare și o transmit copiilor lor? Fiind vorba de cadre didactice care sunt și role models pentru copii, evident că apare și această nevoie de a adresa genul ăsta de întrebări și sunt tare curioasă care este răspunsul tău. Este o întrebare excelentă, Alin. Felicitări pentru întrebare și cred foarte, foarte mult în faptul că cadrele didactice, profesorii, învățătorii, diriginții au un impact mult mai mare asupra copiilor cu care lucrează, asupra adolescenților. Evit să le spun doar elevi pentru că nu vreau să-i limitez la această etichetă. Și în momentul în care spun asta mă refer în special la mine. Eu crescând în această familie în care situația financiară a fost destul de precară, tata a o problemă mare de alcool, mama tot felul de provocări de sănătate mentală, pentru mine salvarea au fost profesorii. Și sunt și acum atât de recunoscător profesoarei de istorie din școala generală, profesoarei de istorie și profesoarei de limba română din liceu, pentru că cred că dacă nu erau ele, traiectoria mea în viață ar fi fost foarte, foarte diferită. Și în momentul în care spun asta, nu vreau să pun și mai multă presiune pe cadrele didactice, vreau doar să evidențiez cât de mare e impactul pe care poate să-l aibă un cadru didactic asupra traiectoriei în viața unui copil. Și de foarte multe ori ceea ce nu primim acasă, acea disponibilitate, acea deschidere, acea curiozitate, acea conectare de calitate, e ceva ce putem primi din interacțiunea cu profesorii sau cu cadrele didactice la clasă. Și aici nu cred că un cadru didactic trebuie să aibă aceeași interacțiune cu toți elevii, pentru că nu toți copiii se află în aceeași situație. Sunt unii dintre ei care sunt privilegiați, sunt unii dintre ei care poate au conexiuni cu părinții mult mai bune, mult mai sigure, mult mai bine dezvoltate. Însă sunt fer convins că în fiecare clasă există și copii care nu beneficiază de toate aceste daruri psihologice și emoționale acasă și atunci noi putem suplini pentru o perioadă de timp. Și profesoara mea de istorie din generală, un trimestru, atunci încă nu erau semestre, erau trimestre, mi-a oferit un pic mai multă atenție decât le-a oferit celorlaltor colegi din clasă, iar pentru mine rămâne ceva extrem, extrem de important. Așa că nu ajută să-i criticăm pe părinți, nu ajută să le spunem că nu e în regulă ceea ce fac și așa mai departe. Avem tendința ca societate să criticăm un pic mai mult decât să înțelegem. Mai degrabă întrebarea e cum anume pot eu să susțin ceva. Și aici pot susține printr-un zâmbet, printr-o apreciere, prin a-mi exprima empatia, prin a da exemple personale,
prin a vorbi, de exemplu, despre cum putem gestiona banii la toate orele, nu doar la anumite ore nișate, prin a vorbi despre emoții un pic mai mult, prin a puncta faptul că în spatele acestor comportamente de a ne cumpăra prieteni, de exemplu, există nevoia de conectare. Și această nevoie de conectare este general valabilă. Cu toții ne dorim să fim văzuți, auziți, apreciați. Și dacă nu ne vom simți văzuți și apreciați, auziți de către părinții noștri, de către familia de origine, vom duce această nevoie mai departe. Și ajungem, de exemplu, să mergem la terapie și să dăm foarte mulți bani, doar ca cineva să ne audă, să ne vadă și să ne aprecieze, pentru că sistemul nostru relațional este atât de sărac. Și e bine să mergem la terapie, nu despre asta este vorba. Dar în momentul în care mergi la terapie doar pentru că nu ai cu cine să vorbești, s-ar putea să nu fie tocmai acesta obiectivul cel mai bun pentru a merge la terapie sau pentru a face terapie. Mulțumim și mai avem o ultimă întrebare în chat. Un tips pentru comportamentul în care cumperi în mod obsesiv ceea ce nu aveai în copilărie. Da. Acum, depinde foarte mult ce cumpărăm. Pentru că eu, de exemplu, nu prea aveam cărți în copilărie, acum le cumpăr într-un mod destul de obsesiv. Nu vreau neapărat să renunț la asta, adică e ceva ce mi-aș dori să păstrez. Drept urmare, la noi acasă peste tot sunt foarte multe cărți și Andreea mă mai disciplinează și mă pune să le pun la locul lor. Acum, din fericire, și citesc aceste cărți, deci e o valoare aici în ele, dar e o chestie compulsivă. În momentul în care vine vorba despre un comportament despre care intuim că e nociv nu doar pentru buget, dar și pentru, nu știu, starea noastră de bine sau pentru starea de bine a celor din jur, merită să ne dăm seama că poate nu e vorba despre obiectul care mi-a lipsit în copilărie, ci mai degrabă este vorba despre senzația de singurătate sau de lipsă de conectare. Pentru că ce ne arată știința atunci când vine vorba despre comportamente adictive, comportamente obsesiv-compulsive, e că noi oamenii ne naștem cu o înclinație către dependență. Noi oamenii suntem interdependenți. E foarte important să ne putem baza unii pe alții, să ne susținem reciproc. Însă în momentul în care dependența de cineva nu poate să fie satisfăcută sau îndeplinită, atunci această dependență față de cineva se transformă într-o dependență față de ceva. Și eu voi cumpăra mai mult și voi avea acest comportament compulsiv în speranța în care nevoia va fi satisfăcută. Dar marea păcăleală cu unele dintre aceste comportamente, ca să nu spun cu toate, e că ele oferă promisiunea, dar nu satisfac nevoia. Și atunci merită să vedem cum anume am putea noi genera mai multă conectare în viața noastră și cum anume am putea să lucrăm un pic mai mult la calitatea relațiilor noastre. Acesta deja poate să fie un motiv suficient de bun din punctul meu de vedere pentru a merge la terapie. Sau un motiv suficient de bun pentru a dezvolta o conexiune mai profundă cu copilul interior, cu această entitate despre care metaforic spunem că există în noi toți și care uneori dictează anumite comportamente în care ne implicăm, dar și copilul nostru interior și această parte pe care metaforic o numim copil interior caută să fie în conectare. Iar această parte de copil poate intra în conexiune cu adultul din noi, dar pentru asta din nou e nevoie de o legătură, din nou este nevoie de o relație. Și apoi e atât de important în momentul în care cumpărăm ceva ce ne-a lipsit în copilărie, să ne întrebăm oare care este starea pe care o am eu în momentul în care am cumpărat acel obiect. Și nu doar să mă întreb care este starea, ci să-mi imaginez cum s-ar fi simțit copilul din mine, cum aș fi simțit eu copil, dacă acolo și atunci aș fi primit acest obiect. Pentru că aceasta este experiența care transformă trecutul. Aceasta este experiența care mă ajută să bifez ceva ce nu a fost bifat din punct de vedere psihologic și emoțional, pentru că nu e vorba neapărat de cantitate, pe cât e vorba despre calitate.
Acum că e luna decembrie, o să fac un moment publicitar, Gașpar, dacă îmi permiți. Avem pe site-ul Școala de Bani cursul Mindfulness Financiar creat de Gașpar, care adresează exact această problemă. Practic, o serie de exerciții de introspecție pe care le putem face timp de 21 de zile, putem să vedem care sunt nevoile noastre care nu au fost satisfăcute, de ce luăm anumite decizii financiare și este practic un curs care te ghidează pas cu pas prin tot acest proces. Așa că dacă aveți poate timp liber în vacanță și sunteți relaxați, vă luați un ceai și puteți să faceți aceste exerciții. Bineînțeles, vă dăm linkul imediat. Și aici aș adăuga două lucruri, dacă îmi permiți, Claudia. Faptul că e genul de reclamă care îmi place în mod deosebit, pentru că aceste cursuri sunt gratuite, să nu uităm, adică nu e vorba despre a scoate din buzunar din nou bani. Și celălalt lucru pe care l-aș adăuga e că acest curs l-am gândit exact cum ar fi un proces de terapie financiară. Exact așa cum ar fi un proces în care un specialist în sănătate mentală, emoțională, relațională, cum vrem să-i spunem, te ghidează în a conștientiza o serie de lucruri care țin de persoana noastră și în a dobândi ceva mai mult control asupra comportamentului nostru financiar. Mulțumim tare mult! Am pus cursul în chat. Colega mea, Adina, o să pună și linkul către lista de prezență, că doar suntem la Școala de Bani. Vă mulțumesc tare mult tuturor pentru participare. Îți mulțumim mult, Gașpar, pentru că ți-ai făcut timp și ai răspuns întrebărilor noastre. Mulțumesc tare mult, Claudia, a fost o plăcere. Vă doresc tuturor sărbători fericite, cumpărături cu sens și cu responsabilitate. Și nu uitați înainte să cumpărați ceva, respirați și gândiți-vă dacă aveți cu adevărat nevoie de acel lucru. Și dacă ați cumpărat ceva, bucurați-vă, lăsați vinovăția deoparte, pentru că de foarte multe ori, tocmai pentru că ne lăsăm prinși în acest vortex al vinovăției, ajungem să repetăm acel comportament. Adică, pe principiu, dacă sunt la cură de slăbire și mănânc o bucată de cozonac în plus, măcar să mă bucur de acel cozonac. Da, cred că este exact ce spuneai tu la începutul întâlnirii. Perfecționismul nostru, nu? Care nu ne permite nici măcar o greșeală, oricât de mică ar fi. Vă mulțumesc tare mult, mulțumim, Gașpar, și ne revedem la anul cu webinare noi. Vă invităm să vă abonați pe livele.ro la newsletterul nostru, gratuit, și acolo o să vedeți când sunt următoarele webinare. Mulțumim tare mult și o seară frumoasă tuturor! Seară bună și sărbători fericite! Mulțumim mult! Mulțumim, seară bună! Sărbători fericite!